Ce faci, tati? Stau, fiule, tu? Poftim? De ce bei? Iarăși la examen nu m-am dus. De ce? Că sesiunea de durere de cap și plâns. Ia-uzi, ia un paracetamol. A, B, C, D, E. Acum ce faci? Înveți alfabetul? Eu și acum citesc pe litere E. Mai lasă Facebook-ul și apucă-te de învățat, pentru că la vară ai evaluări. Și nu știu nicio poezie la română, eu făceam avioane din hârtie. Nașpa, dar ce faci acum? M-am urcat în căruță, zici că eu sunt niuță, campioan în sat la 10 metri liniuță. Păi unde te duci? Mai departe, pe Marte. Ia-uzi, și crezi că ajungi cu căruța pe Marte? Și din Nu prea cred asta și mai lasă-mă cu rimele tale. Pentru mine a fost foarte grea, nici nu mi-amintesc pe unde era. Băi, Eminescu, tu nu înțelegi să nu mai vorbești în rime? Era doar un lyric prank. Nu te enerva. Chiar am crezut că pleci pe Marte cu căruța. Meriți aplauze!